Salutare YouTube! Astăzi o să vă arăt cum se downloadează GTA San Andreas. Pentru cei care nu știu. Intrăm prima oară pe Google și vom scrie Isohan. Așa. Intrăm aici pe primul site. Și ne va apărea aici un motor de căutare. Căutăm GTA San Andreas. Ne vor apărea mai multe torente. Noi vom da pe PC GTA San Andreas completo plus crack plus traductor. Așa ne va apărea în felul următor și vom da download torrent, adică descărcare torrent. Așa, eu nu mai dau click pe el deoarece l-am deja descărcat. După ce dați click acolo, vă va apărea aici în torrent, după care se va instala. Îl instalați unde vreți voi. Eu l-am instalat în D. Așa, stați puțin. Aici. Și uitați. Ocupă o memorie de 4,65 GB. Păi, da, atât. Cam atât. Sper să vă meargă. Deci, bye.